Citim din Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, de la versetul 41. Cei ce au primit propovăduirea lui au fost botezați și în ziua aceea la numărul ucenicilor s-au adăugat aproape 3.000 de suflete. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Fiecare era plin de frică și prin apostol se făceau multe minuni și semne. Toți cei ce credeau erau împreună la un loc și aveau toate de obște, își vindeau ogoarele și averile și banii împărțeau între toți după nevoile fiecăruia. Toți împreună erau nelipsiți de la templu în fiecare zi, frângeau pâine acasă și luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Amin. Vă rugăm, reocupați locurile. Sunt într-o situație dificilă, deoarece fratele spunea că după predica mea veți pleca acasă. Acum, într-un fel, depindeți de mine și de cât predic. Și câteodată înțelepciunea unui predicator se vede nu numai prin ceea ce spune, ci prin cât spune. Și eu aș dori măcar să par înțelept. Apoi, în al doilea rând, și noi suntem presați de timp, de aici ne așteaptă o deplasare într-o altă biserică, o altă slujire. Am promis unor frați că ajungem și acolo și trebuie să ne ținem de cuvânt. Aseară spuneam eu, am dormit aici, în casa Domnului, casa Muiel altă dată, și m-am frământat într-un fel. Nu am fost niciodată la adunare, nu știam decât pe fratele Cornel și mai recent pe fratele Cristi, nu știam care sunt problemele. M-am rugat Domnul să-mi dea un cuvânt, un sfat pentru voi. Nu obișnuiesc să stau de vorbă cu aicloi înainte de a predica, ca să primesc informații de la oameni. Și am visat că eram aici în adunare, că trebuia să predic și o voce mi-a spus, vorbește de unitatea bisericii și legătura frățească. Acum voi păreți pocăiți, adunarea pare cumva așa, la prima vedere, bună, dar putem predica și preventiv, să știți. Eu am aici o poveste, când lucram, eu aveam un coleg de servici, unul mititel și slab, cu o salopietă mare, toată lumea își bătea joc de el, îl chema Sacaliuc. Era de pe la munte, de pe la vama. Toată lumea râdea de el, tot așa, și odată el se duce acasă și își bate nevasta. Nevasta două zile vine la servici, era în vremea Ceaușescu, și spune la director. Și directorul îl cheamă la birou și spune, băi, ia vină încoace. Băi, de ce ai bătut-o nevastă? Băi, ia să face mâncare, te spală, așa, așa, așa. Director era un om înalt, adică voinic, cu capul alb, așa. Și pe atunci era un cuvânt relativ nou. El, așa cum era murdar, trebuie să-l opieți, că știți, toarășul director, eu am bătut-ul preventiv. Și când au auzit așa că au bătut-ul preventiv, au început să râdem, au făcut o ședință cu noi și au spus, băi, voi să nu vă bateți nevestele preventiv, măi. Acum s-ar putea ca predica mea să fie doar preventivă. Voi să trăiți în pace, să fiți foarte legați, să vă iubiți unii pe alții, dar știu că diavolul dă târcoale la toate adunările ca să facă certuri, ruperi, dezminări și eu aș dori ca Dumnezeu să ne păzească de asta. Când vorbim de legătura frățească, vom observa în capitolul 2 cu 42 versetul, ei stăruiau și aveau patru stăruințe de bază. În învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Odată a predicat un frate la noi din versetul ăsta și spunea, fraților, biserica e ca un car al mântuirii și astea patru stăruinți sunt roatele de la car. Și toate trebuie să fie bune și să funcționeze, că dacă n-are car o roată, nu poate să meargă. Și le-a enumerat iarăși și m-am gândit, mai frumoasă comparație, uite patru roate. Învățătura apostol, legătura frățească, frângerea pâinii și rugăciuni. Dar după aceea l-am pus la cuvânt pe fratele Gheorghe Lazar de la Dobric, tu trebuie să-l știi. Și el o spune, fraților, carul chiar dacă are patru roate bune, dar dacă n-are direcție, oiște, se spune la noi, cârmă, cu roatele bune se poate duce în prăpastie. Și o spus că la stăruințele astea patru mai adăugăm una care e direcția. Și în Evrei 13 cu 1 spune, stăruiți în dragostea frățească. Astea patru stăruinți sunt foarte bune când e direcția bună. Și Domnul să ne ajute să stăruim și în dragoste frățească, amin?
Odată am venit din Ardeal un frate la mine, o dat mâna cu el și a spus, frate, te rog, du-mă cu mașina până, și mi-a spus el până unde. Am luat un frate din comitet, eu mă miram, că nu știam de adunare acolo, nu știam dacă au program, dar când ajung acolo, am intrat la o casă. Era un grup de rugăciune, eu mi-am dat seama imediat, era, cum se spune la noi, o grupare dezidentă. Și dacă eram la rugăciune, doar eu spocăit, m-am dus și eu, m-am plecat pe genunchi, când l-au văzut pe fratele acela din Ardeal, așa l-au strâns și l-au sărutat, eu am dat și eu mâna, dar așa ca un lepros, numai așa, s-a uitat la mine, lung o dată mâna, n-am spus nimic, ne-am plecat pe genunchi. Frații mei, am mai povestit eu asta, a venit în fața mea un bărbat voinic și a început să strânge, dar cât putea el, Doamne, cine-i omul ăsta care a venit aici? Doamne, descoperă! Și striga tare, Doamne, dă-i păcatele pe față, dă-i păcatele pe față, dă-i păcatele, striga tare. Eu nu m-am mai putut ruga, eu m-am oprit și acum la aprobam cu el, spuneam, amin, Doamne, te rog, Doamne, ascultă-l, Doamne. El când a auzit că eu sunt de acord, s-a oprit și el și nu uita la rugăciune unul la altul. El s-a uitat la mine, eu mă uitam la dânsul, el mă vedea un mare păcătos. Și păcătos sunt, am cât mai mare, cât mai mic. Dar am văzut, Domnule, că direcția lor e greșită. Eu aș dori pe lângă stăruințele astea, de care am vorbit, să ținem cont și de a cincea, stăruiți în dragoste frățească. Doamne, ajută din asta. Apoi în fapte 14 cu 22, stăruința în credință. În 1 Timotei 2 cu 15, ei vor fi mântuiți dacă stăruiesc cu smerenie în dragoste, în credință, în sfințenie. Sunt mai multe stăruințe. Eu am ales să vorbesc de stăruința în legătura frățească. Când eram eu copil mai mic, era o povestioară că un tată avea 3 feciori și feciorii se certau și se băteau între ei și tatăl era în vârstă și simțind că îi se apropie sfârșitul, a chemat feciorii, era mușchiulos la ei și le-a dat un snop de nuiele. Și le-a dat la cel mai mare, o scărupieță. Ăla s-a năcăjit, nu l-a putut rupe. Le-a dat la al doilea. N-a putut. La treilea, n-a putut. La urmă, tata desleagă snopul și le dă câte o nuia. Vă zic, rupieți-l acum. Și câte o nuia, fiecare o putut o rupe. Și v-a spus, măi, voi ați înțeles ceva de aici? Atâta vreme că sunteți uniți, legați, sunteți o putere, o forță. În momentul când vă împrăștiați, vă dezbinați, sunteți o victimă ușoară pentru oricine. Așa e și cu adunarea Domnului. Frații mei, destul ne urăște diavolul, destul ne urăsc cu oamenii, destul în legi păcătoase se dau împotriva noastră, destul au fost ocărâți pocăiță, de ce n-am trăit noi bine unul cu altul? De ce n-am cântat noi cântarea părtășie, părtășie, binecuvântată ești? Predica odată cineva de străjeri, rolul străjerului era să stea pe zid, să se uite în câmp, în depărtare, dacă vine vrășmașul. Și se transmită asta cetățe. Dar spunea fratele ăsta, acum străjerul se uită și încolo și încolo, că i-a atacat și de vrășmaș și i-a aruncat cu pietre și din cetate, să vadă cine dă în el. Dar nu-i atitudinea bună asta, frate. Eu aș dori ca Dumnezeu să ne dea putere astăzi să stăruim în legătura frățească. Amin? Amin. Și trec peste partea de introducere și eu mi-am imaginat legătura frățească ca o funie împletită cu mai multe șuvițe. Și fiecare șuviță din funia asta e o anume legătură și conferă mai multe putere la legătura frățească. Uitați-vă ce spune cuvântul Domnului. Am asemănat biserica cu trupul lui Hristos. Biserica suferă mai multe comparații. Odată biserica ai trupul lui Hristos, a doua oară biserica ai comparată cu o armată, Pavel spunea lui Timotei, nici nu sta și nu se încurcă cu treburile vieții, dacă vrea să placă cerul ce le-a scris la oaste, a treia oară biserica ai comparată cu o casă, dar hai să ne luăm pe rând. Odată biserica îi comparată cu trupul lui Hristos. Și vorbim aici de prima legătură care se aplică în trupul lui Hristos, este legătura Duhului, că Duhul e acela care dă viață, în Ezechiel 37 a fost acea prorocie, Duh de viață. Și oasele acelea împrăștiate și albite de vreme s-au apropiat. În trupul lui Hristos
Nu poate mâna să funcționeze într-o parte, piciorul în altă parte, un mădular în altă parte. Nu, nu-i cum. O trebuie să fie Duhul ca să adune toate oastele, o trebuie să fie a doua prorocie și poruncă ca să intre Duhul de viață. Deci când comparăm Biserica Domnului cu trupul lui Hristos, vorbim de legătura Duhului din Filipeni, capitolul 2, versetul 1 și 2. Deci dacă mai este vreo îndemnare în Hristos, dacă mai este vreo legătură a Duhului, dacă mai este vreo îndurare și vreo milostivire, faceți în bucuria de plină și aveți o simțire, o dragoste, o inimă și un gând. Uitați-vă, cuvântul Domnului spunea aici așa. Fiecare era plin de frică și prin apostol se făceau multe minuni și semne. Minunile se fac prin Duhul lui Dumnezeu. Galateni 3:5, cel care va da Duhul și face între voi minuni, le face prin faptele legii sau prin credință? Deci Dumnezeu ne-a dat Duhul Sfânt, ne-a îmbrăcat cu Duhul Sfânt și Duhul este acela care face minuni. Eu m-am bucurat mult de mărturisirea fratelor și aș putea să completez cu alte minuni despre care am auzit, pe care le-am văzut. Și cu toată smerenia o spun, mi-ar trebui ceasuri multe ca să vorbesc de minunile și vindecările pe care le-a făcut Dumnezeu și de care eu am luat la cunoștință. Cândva în anii tinereți am avut o prorocie, bărbatule, te voi face martor a lucrărilor mele. Și m-aș fi bucurat să lucreze Domnul prin mine, dar nu a ales totdeauna asta. Are Dumnezeu frați prin care lucrează, dar eu sunt într-un ger și mă bucur și povestesc lucrările Domnului. Dar cel care face minuni și în urma unei minuni, știi ce se întâmplă? Se realizează legătură frățească. Eu am un prieten bun în adunarea noastră, un om de nădejde, care fiind electrician, s-a dus să ia măsură la un transformator, la un geam spart, s-a dus cu o bucată de sârmă. Și-a măsurat el așa, cu sârma, și când măsura, capătul la sârmă o atins acolo. A fost electrocutat, a căzut jos de pe scară, povestea lui e lungă, a stat 21 de zile în comă la Iași, după ce și-a revenit din comă că i s-a făcut ungerea cu un de lemn, se uita la nevasta lui și întreba, dar tu cine ești? Se uita la copiii care erau la picioare și întreba, dar ei cine sunt? Pentru că omul ăsta și-a pierdut memoria totală. Dar când era în comă, un frate din adunare o spune, măi, fratele Viorel, în comă la Iași, hai ca și adunare să ținem o zi de post și rugăciune. Eu vă spuneam că la noi este o practică postul și rugăciunea. Eu cred că sunt cel mai deficitar, că umblu tare mult și frații mă topun la masă. Și când eu mănânc la voi câteodată, frații mei sunt post acasă. Să mă ierte Domnul, mai postez și eu. Și la noi s-a făcut o săptămână de post. Copiii dimineața, care erau la amiază, veneau cu gențele. Era un morman de genți, toată adunarea era plină o săptămână. Copiii care veneau de la școală, nu mergeau acasă, de la școală veneau la zi de post, stăteau până seara. Și acum la noi tineri, o cerut ei, nu i-am cerut noi. O spus, fraților, ne dați voi ca dimineața de la 6 la 7 să avem un timp de rugăciune. Și la noi tineri în adunare care merg la facultate, la liceu și la școli, la ora 6 sunt în adunare dimineața, se roagă până la ora 7, unul din ei încuie ușa sau un frate care răspunde și apoi pleacă toți la școală, că au teze extemporale, lucrări, dar o oră să stă, ei o cerut așa. Și la noi adunarea o răspuns o săptămână de post. După o săptămână o întreba fratele Samuel, ce faci Viorel? Măi, tot în comă. Și a spus, frate, hai să mai postim o săptămână. Și am avut 2 săptămâni de post din cap în cap. De lunea până lunea iară. După 2 săptămâni s-a ridicat frate Samuel, a spus, oameni buni, eu n-am cu ce să vă plătesc. Sunt un om sărac. Vă va plăti Dumnezeu. Dar când am ieșit din a 2-a săptămână de post, Dumnezeu a făcut ca omul ăsta să fie vindecat. Acum el predică Evanghelia, îngrijește de casa de adunare și este un om și o familie binecuvântată. Vreau să vă spun că după 2 săptămâni de post, știți ce unitate era în adunare? Știți ce legătură frățească?
când am văzut cum ne ascultă Dumnezeu. Pentru că cel care face minuni și cel care ne-a dat Duhul îi Dumnezeu și în trupul lui Hristos se aplică legătura Duhului. Și acum ascultați aici, în 1 Corinteni, capitolul 12, câteva lucruri care le face Duhul lui Dumnezeu. Noi toți, în adevăr, am fost botezați de un singur Duh ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, robi, slobozi, și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Când Domnul ne botează cu Duhul Sfânt, Duhul face câteva lucruri în adunare. În primul rând, versetul 18. Acum, dar, Dumnezeu a pus mădularele în trup pe fiecare așa cum a voit El. Primul lucru care îl face Duhul în adunare, adică în trupul lui Hristos, dăruiește fiecăruia un dar și o slujbă. Locul nostru în adunare nu-l dă nici comitetul, nici diploma, nici voturile, nici neamurile. Locul nostru și slujba noastră o dă Duhul Sfânt și El ne așează pe fiecare așa cum vrea El. Amin? Eu am și eu băieți, aș face predicatori, în tare am să fie proroci. Eu botezat Domnul cu Duhul Sfânt de tineri, la noi se face stăruință și nu știu să avem tineri care să nu fi primit Duhul Sfânt. Dar nu dau eu prorocia, nu dau eu predica. Eu am vorbit cu un băiat, cel mai mare băiat al meu, are 16 ani. Și odată l-a pus la un îndemn de rugăciune, eu nu eram, că dacă eram, eu cred că nu ieșeam, și a spus, măi, Gheorghiță, pune mâna pe Scriptură, că un frate mi-a spus că te pune la cuvânt. Dacă te pune, tu ce faci? Că eu fac așa. Mă, pe asta nu-i gest de băiat pocăit, mă, să faci că nu ieși. Fraților, locul nostru, trupul are mai multe mădulare, dar locul nostru e dat de Duhul Sfânt la fiecare. Am avut lucrări că Domnul v-a dat dar de prorocie. Și eu am găsit eu ca în fata aceea, merita că e mai smerit, băiatul ăla că e mai isteț. Dacă nu a dat Domnul darul, nu l-a dat cum am vrut eu. El le dă cum vrea El. Ce trebuie să facem noi? Eu ca om trebuie să cunosc darul, să știu locul meu, să fiu mulțumit cu el, 1 Timotei 1 cu 12, da? Mulțumesc Domnul care m-a găsit vrednic și m-a pus în slujba Lui. Și să lucrez cu darul acesta. Asta trebuie să fac eu. Dar mulțumit cu ce mi-a dat Domnul. Știi ce se întâmplă de multe ori în adunare? Nu suntem mulțumiți cu locurile noastre. De aceea nu mai este legătură frățească. Că dirijorul de cor vrea diacon și prorocul vrea să fie prezbiter și cine are darul cârmuirilor începe cântările și uite așa să încurcă lucrurile. Dar pe noi Dumnezeu ne-a chemat la o slujbă. Când ne-a botezat Domnul cu Duhul Sfânt, eu obișnuiesc să spun, Duhul Sfânt nu e un butoi gol care face gălăgie 3 sări de stăruință și atât, nu. Duhul Sfânt, când ne-a dat Domnul, ne-a dat un loc în adunare, o slujbă în adunare și un dar. Am rămas în locul acela? Acolo te caută Dumnezeu? Eram la o ungere cu un delem la o soră tânără bolnavă de cancer. Eram cu mai mulți frați proroci, iar păstorul, de care voi îl știți bine, un mare predicator, ne spune, fraților, pentru sora asta ne rugăm cu toată inima. Bărbatul începe cântările, bun cântăreț, e organizator, se ocupă cu strângeri de ajutoare, face asta, e un om de nădejde în adunare. Să ne rugăm cu toată inima. Noi ne plecăm noi pe genunchi, ne ridicăm și un proroc spune, frate, am văzut pomul tău fără roadă. Na, prorocul bun, știam că e bun. Păstorul un pic pune capul în jos. Un altul spune că avea roadă puțină. Un altul spune, frate, am văzut ogorul tău, era nelucrat. Dar tu lucrai pe la alte ogoare, supravegheai pe alții, dar la tine era o buruiană în ogor. Na, frate, fac și eu ce pot, dar uite, doar fratele martor că ajut. Și întreabă un proroc care nu se joacă așa. Băi, când te-a botezat Domnul cu Duhul Sfânt, ți-a dat dar de prorocie? Iar zic, da. Și ai prorocit câțiva ani? Da. Și te-ai oprit? Da. De ce? E greu să fii proroc. Du-te repede la prorocie. Lasă tu că strângeri de ajutoare le face altul și cântările începe altul. Du-te la prorocie, acolo te caută Domnul. Prorocul nu vorbea de la sine, i-o arăta Dumnezeu. Știți, pe mine mă pune învățător. Dar eu nu vreau învățător, eu vreau să fiu păstor în locul nu știu care. Odată, eu am un prieten bun, un proroc al Domnului. Atâta o stat de mine să-l facem prezbiter. Dar și eu nu merit prezbiter? Și am spus, măi,
meriți, dar eu nu te-aș face prezbiter. Pentru că tu ai slujba ta, te fac prezbiter, încep să intri în comisia din păciuire, că unul i-a luat gardul la nu știu care și ai să pierzi în prorocie. Atâta te-aș face prezbiter, că vizitezi mult bolnav, să ai drept să-i faci ungere cu unde lemn. Și l-am făcut prezbiter, dar i-am spus, atâta faci, ungere cu unde lemn. În este o arice de conduce adunarea, să nu pierzi darul dincolo. La noi este un frate proroc, are o lucrare, cu dașa mine, milimetric, domne. Are două, perfectă, are trei ani pe departe, nu bate. Și eu mă întreb, măi, proroc, nu-i proroc, e omul, e bătrân. Și odată vin niște frați proroci la noi și eu, fără să nici o introducere, nimic, spun, fraților, hai să ne rugăm pentru fratele ăsta. Dar nu spun de ce. Când ne ridicăm, un proroc străin spune, l-am văzut pe fratele, avea așa ca un binoclu, ca un aparat de aur, se uita la cer, Dumnezeu îi arăta niște lucrări și el spunea ce vede. Dar în jurul lui erau mulți oameni și șopteau la ureche. Unul șoptea una alta, el cobora binoclul ăla și se uita la ce îi spun oamenii. Și eu întreb, băi, clar, îi proroc sau nu-i proroc? Întreb atunci de față cu el. Zic, băi, are dar de la Dumnezeu, dar tare știe multe, omul ăsta. Ei, la omul ăsta, de ani și ani de zile, îi zi de post, vinerea. De dimineață până seara. Din dimineață până la amiază, rugăciuni cu lacrimi și cu mâinile în sus. Pe la amiază obosește, plictisește. Mai cântă două cântări, hai să mai vorbim din cuvânt, fraților. Și apoi e cuvântul, nu citească. Prezbiterii care vă vestesc cuvântul să fie îndoiți cu mai multă cinste. Dar ce anoștri așa? Păi uite anoștri cum îți. Și până seara comentează. Și judecă pe tăta adunarea și la urmă el dă drum la prorocii. Măi, dacă te-a pus domnul proroc, stai proroc. Nu mai să vrei și în comitet, să fii în comisia din păciuiri, să fii, dacă te-o pus, dacă te-o pus și păstor, domnul, fii și păstor. Eu am mulți prieteni care sunt proroci și păstori. Păstoresc turma și prorocesc, așa o chema domnul. Dar fiecare să rămână la locul lui. Amin? Amin. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin. Și apoi mai spun un lucru. Încurcătura asta o facem noi prin nemulțumirea noastră. Dar eu dacă spun că am un dar, nu vorbesc de darul lui Duhului Sfânt. Una din caracteristicile lor este să fie recunoscută de biserică. Ca mai întâi eu pot să spun, fraților, așa de frumos predic, dar vă voi uita, tot vă uitați la ceas când termin, nu? Fraților, eu am niște prorocii de la Domnul, dar te spun capul în jos și nu-s bucuros, că niciuna încă nu s-a împlinit. Darul fiecăruia din lucrători trebuie să fie acceptat și recunoscut de biserică. Doamne, ajută-ne la asta. Amin? Al doilea lucru, trec mai repede. Al doilea lucru care îl face Duhul Sfânt, elimină complexul de superioritate. Mâna nu poate să spună piciorului, n-am trebuință de tine. Nu? Eu nu pot să spun la un frate că eu am spus la un frate așa. La noi dirijorul de cor făcea ceva figuri și eu îi spuneam, dacă dirijorul de cor nu vrea să dirigeze, Domnul are altul mai bun ca el. Dar ca să nu bată în el, spuneam, și eu dacă fac figuri, pot să aibă Domnul mai bun ca mine. Și i-am spus de câteva ori treaba asta, dar i-am spus-o ca el să înțeleagă. Știi ce s-a întâmplat? El a rămas dirijor de corp, pe mine m-a dat jos. Că doar eu am spus că are Domnul mai bun ca mine. Frații mei, trebuie eliminat complexul ăsta de superioritate. Că eu sunt cel mai bun, eu slujesc cel mai bine, dacă faci stai acasă, n-am nevoie de tine. Mâna nu poate spune piciorile, n-am nevoie de tine. Pentru că trupul e al lui Hristos. Pentru fiecare de aici a murit Domnul, să știți. Când m-a ordinat pe mine presbiter, o predica mai mult frate, dar a venit fratele Ghiță Pămpărău de la Dumbrăveni și a avut și el o vorbă înțeleaptă. O spus, frate Dragoș, ani de zile am fost magazionier la Semeteu, cum era în vremea lui Ceaușescu. Toate piesele erau pe mâna mea, dar aveam niște piese de la niște batoze vechi, care nu mai funcționau. Dar piesele nu erau date la casare, că n-aveau termen de casare. Și le-am pus pe raft și când vine inventarul, le-au pus valoare de inventar un leu. Ce mai mare grijă avem de piesele acelea? Că dacă îmi dispărea un carburator, un cauciuc, făceam un bun. Păi un bun. Dar acele nu le putem scoate pe bun. Mă întreb, de unde le-ai folosit astea? De ce le-ai scos?
Și el îmi spunea așa: frate Dragoș, în adunare o să ai oameni de mare valoare, familii scumpe, familii cu care te înțelegi, cu care ai părtășii, dar în adunare o să ai și pocăiți de un leu. Atâta e valoarea lor, atâta e pocăința lor, dar Domnul ți l-a dat, îl ai pe inventar și răspunzi de el. Când vine inventarul, când vine marele păstor să te întrebi, te întreabă și de la mai sărac, și de la neputincios, și de la neînsemnat, și de la care tot timpul bombănește, care vine odată la două luni adunare și nimica nu-i place, și de la te întreabă, îl ai pe inventar, dar el nu e a tău, el e a lui Hristos, el l-a plătit. Deci elimină sentimentul ăsta de superioritate. Să înțelegem asta, amin? Mai face un lucru. Elimină complexul de inferioritate. Eu nu, frate, să nu mă pui, eu nu pot. Când odată m-a venit un frate la mine, băi, frate Dragoș, am să te pun să predici. Eu spun, măi, nu mă pun, că eu nu pot predica. Și el mă întreabă, dar de câte ori ai încercat? Păi n-am încercat niciodată. Și dacă n-ai încercat, de unde știi că nu poți predica? Dar în noi este un complex de inferioritate care nu-i de la Domnul. În Roman 12:3 spune, prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia dintre voi, să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătate, adică simțiri realiste. Eu am despre mine o părere realistă. Marea problemă este că mândria ne aduce un complex de inferioritate. Eu am trăit asta. Când am început eu să predic, mai povesteam că eram la o mormântare, cel care conducea mormântare a spus așa: astăzi, la slujba de mormântare, vor predica trei frați. Primul frate va fi frate Viorel Candreanu, îl știți? Da. Al doilea va fi fratele Dragoș Croitor. Și al treilea frate va fi fratele Virgil Neagu, îl știți? Deci eu trebuia să predic între Candreanu și Virgil Neagu. Ăsta predicator, de când îl știu, Virgil predicator. Și eu m-am văzut așa de mic, spuneam odată, parcă treceam prin cheile de casă. Ăștia doi titani și eu micuț, am ieșit, frate, nu trebuia să mă puneți, că eu nu știu să predic, m-am bâlbâit 3 minute. După aia m-am trecut la loc și am spus, măi, eu cred că sunt un pic mândru. Că eu m-am comparat cu Virgil și cu Candreanu, dar nu trebuia să fac. Eu trebuia să spun câteva cuvinte care mi le-a dat Domnul și mulțumit să mă duc la locul meu, că știi ce se întâmplă? Când a împărțit Domnul talanță, la unul i-a dat 10, la unul i-a dat 5 și la unul i-a dat un talant. Eu pe frații din țară cu 10 talanțe știu și îmi ridic pălării așa că nu-i văd. Pacea Domnului, frate, are 10, eu am 1. Eu nu pot predica de 10 talanți dacă mie Domnul mi-a dat 1. Dar eu slujesc de 1. Că dacă nu slujesc, mă face roviclean, mă face leneș și mă arunc în foc. Îi e talentul și îl dă tot la ăla mai bun. Și nu-mi convine. Eu predic de un talent, frate. Eu atâta mi-o dat Domnul, atâta slujesc. Cui i-o dat 5, slujească de 5. Cui i-o dat 10, slujească de 10. Amin? De unde complexul ăsta? Să nu mă pui la rugăciune, că eu nu pot. Odată îmi spunea o soră, mă, tu ai o voce bună. Am să te pun să cânt o cântare. Nu că mă nec. Dar de unde știi tu cât ești dacă încă n-ai încercat nici? Nu că așa am niște emoții. Și sunt oameni care nu slujesc, ei să cred că nu sunt buni. Asta e un complex de inferioritate. La noi am pus un frate, a predicat de 2 ori, după aia m-a refuzat de fiecare dată. Și m-a dus la el, a spus, măi frate, de ce nu vrei să predici? Băi Dragoș, mie nu-mi place să bat apa în piu ca o grămadă de predicatori să adorm adunare. Eu dacă aș predica așa cum predică fratele Tipei, îmi spune el, sau cum predică fratele Romii Mocanu, aș ieși la predică. Ca să nu mă supră, spune, măcar ca tine, dacă aș predica, tot așa și. Și eu mă uit la el, zic, băi, nu ți se pare că ești cam mândru? Adică tu când ești prima dată, vrei să predica frate Romii Mocanu. Dar e un ce, de jos, slab, așa, cu emoții, cu transpirație. Și l-am convins să predice. La ora actuală, eu, părerea mea, că cel mai bun predicator de la noi este el. Dar o crescut așa. Dar el avea complexul ăsta de inferioritate. Și mai este o vină la adunare. Mai are și adunare o vină. Că atunci când Domnul a împărțit talanțe la 1, 10, la 1, 5, la 1, 1, vine unul cu 10 talanți.
un ardelean de ăla și predică grozav de frumos și vă place. Și ăla pleacă și rămâne smart seara cu a vostru care are un talent. Și spune, ce aștia spregi, ăsta-i predicator, ai văzut cu 200 mâini cine au venit? Păi măi, fraților, ăla are 10 talanți și ăsta are 1. De ce tu ai pretențiile ăla cu un talent să pregi ca ăla cu 10? Să ne dea Domnul pocăință, amin? Ce mai face Duhul Sfânt? Deci am spus că așează pe fiecare la locul lui, elimină complexul ăsta de superioritate și inferioritate și 3. Realizează legături afective de dragoste. Biblia spune așa, când un mădular e prețuit, toate mădularele se bucură. Amin? Când unul suferă, toate suferă. Așa e și la voi? Odată am predicat aici după ce au fost alegeri. S-au ales 5 frați în comitet, alegeri strânsă și am spus, uite, ăștia frați 5 au fost aleși în comitet. Ăștia frați prețuiți între voi. Mă uit la ăia care n-ați ieșit, uite ce vă bucurați pentru ei. Nu-i așa? Că așa spune Biblia. Când unul-i prețuit, tot se bucură. Și aceea, prin bancă, am văzut eu vă doi de mânioși, rodeu, unghiului, 3 voturi mai trebuie la unul, știm? Zic, uite cât de tare te bucuri pentru ăștia, că așa spune în Biblie, nu? Când un mădular-i prețuit, toate mădularele se bucură. Când unul sufere, dacă te doare numai o măsea, nu mai trebuie nimica. Umbli cu falca umflată și cu apă rece tătă noapte. De ce? Din o bucățică de măsea. Dacă așa e în trupul ăsta organic, în trupul lui Hristos, care e biserica, n-ar trebui să fie tot așa? Frații mei, noi avem o familie destul de necăjită, cu, nu mai spun cum e. Fata a luat în 2 sau 3 ani olimpiada pe țară, organizată de Ministerul Învățământului. Și am ridicat în picioare în adunare și am dat o Biblie și am dat simbolic ceva. Și o fată care e dintr-o familie numeroasă, cu mulți copii, 10 copii sunt acum așa, și părinții sunt destul de necăjiți. M-au uitat la fetele, celelalte, toate plângeau, așa o strângeau în braț, să bravo măi, bravo, Domnul să te binecuvinteze, să iei locul 1 pe țară. Și cineva spunea că, că copilii cu aranjamente, apoi asta chiar nu au aranjat cu nimeni, că n-avea cine. Și m-au uitat că fetele toate așa s-au bucurat de fata asta, care e frumoasă, cu minte, pocăită. De ce n-ar trebui să fie tot timpul așa? De ce ne supărăm de realizările altuia? Să ne dea Domnul pocăință, amin? Când se bucură un mădular, când e prețuit, toate se bucură. Și eu mai am o întâmplare. 10 ani de zile am reparat locomotive. Reparam fiare și șuruburi și luam cu... Și bătem în câte table, că locomotiva e mare și e grea. Din vreo câteva ori am luat ciocanul și așa mi-am dat peste deget de s-o albăstrit unghia pe loc. Nu mai știam de durere, făceam urlam așa de durere, hațâneam degetul ăla. Dar niciodată nu mi-o dat prin minte să iau ciocanul cu mâna stângă și trag la dreapta. Nu m-am gândit niciodată la asta. Că doar dreapta o bătut stânga, dar la stânga nu s-o gândit să bată dreapta. De ce dacă un frate spune o vorbă, repede un reproș înapoi? De ce dacă cineva m-a lovit, că a vrut sau a greșit, eu repede lovesc înapoi, îmi trup omenesc? Nu se întâmplă așa ceva, frate. De ce în adunare a trebuit să întâmple? Să ne ierte Domnul și să ne dea înțelepciune. Amin? Amin. În al patrulea rând, ce face Duhul lui Dumnezeu? După ce realizează legături afective, acceptă împodobiri deosebite, favoruri, dacă vreți, acceptă favoritisme. Pentru că părțile mai puțin frumoase le îmbrăcăm cu mai multă slavă. Pe când părțile frumoase, n-ai nevoie să le împodobești, că ele sunt frumoase. Comenta un frate, spunea așa, când aveți o masă de dragoste, lângă păstorul bisericii, întotdeauna să mănânce la masă fratele care dă cu aspiratorul. Asta e lege. Pentru că unul are cinste, iar la celălalt îi dăm cinste, ca să nu fie nicio deosebire, nu? Părțile mai frumoase n-au nevoie să fie împodobite. La noi la adunare veneau odată două surori, nu cum e rânduiala de la noi, mai zborșite, mai lăcuite, mai nu știu cum, mă tot ieșeau așa în derapaj. Și odată mă duc la ele și am vrut să le fac și eu un compliment.
Și am spus, eu știu de ce aveți așa o preocupare excesivă pentru frumusețe și de ce vă vopsiți și de ce așa. Și el zice, de ce, frate Dragoș? Zic, voi vă uitați în oglindă și ați văzut că sunteți urâte și vă împodobiți ca să fiți măcar cât celelalte. Nu știu cum o digerat el complimentul meu, că o plecat din fața mea. Dar eu am spus, mă, dar nu cred că este o fată frumoasă care se uită în oglindă și spune, păi ce sprâncenie frumoasă am. Li smulg și li mut mai la deal. Că sunt, dacă sprâncenele îmi plac, că li dă Domnul, eu mă duc și li smulg și li mut cu un centimetru mai sus sau mai la ochi, mai la coadă, nu? Păi eu mă uit și eu sunt mulțumit și spun, Doamne, îți mulțumesc. Numai mă spăl și gata, atât mai trebuie. Ei, dar vedeți dumneavoastră, în adunare, părțile mai puțin frumoase le face niște favoruri, le ridici și pe ele ca să nu fie nicio deosebire în trup, să se simtă bine și ceilalți nu se supără. Frații mei, prima șuviță, cât timpul trece și trebuie să plecăm, prima șuviță din legătura frățească, în legătura Duhului, când biserica Domnului îi comparată cu trupul lui Hristos. A doua comparație e comparată biserica cu o armată, cu o oștire. Și Pavel spunea în Filipeni capitolul 4, că în afară de voi, filipenilor, nimeni n-a avut legătură în ce primește darea și primirea, adică ajutorarea. Când m-am dus în armată, am încorporat de la Suceava, ne-au dat o pâine mare, neagră și o cutie mare de fasole, o conservă. Și ne-au pus pe tren și am mers roate pe la Focșani, pe la București, pe la Craiova, Turnul Severin, la Timișoara. Așa au găsit că-i ruta mai scurtă. Și ne-au dus acolo. Care de care mai șmecheri? Pe atunci era pantaloni evazați, pe atunci era părul un pic cam mare, erau niște geci mai strânse de piele. Care mai de care? Am avut timp 24 de ore. Când am ajuns la Timișoara, ne-au băgat așa într-o sală mare, poate erau 10 frizeri și ne-au pus mașinile în cap. Și ne-au tuns zero, hainele civile ne-au strâns, ne-au dat cu DTT-ul pe tăt. Știți ce e DTT-ul? Ăștia tineri nu știu. Ne-au pufăit bine cu DTT-ul și ne-a aruncat. Bocanci mari, chipii strâmbi. Când am ieșit de acolo, nu ne-a mai cunoscut, dam mâna cu el, spun, tu de unde ești? Păi eu sunt de la Bosangiu. Ah, dar cu tine am fost în compartiment, măi. Armata ne-a făcut pe tăți la fel. Tăți avem aceleași haine, aceiași bani, aceiași soldă, ne-a făcut la fel. Pe undeva, așa s-ar vrea să fie și adunarea. De multe ori sunt prea mari diferențe între noi. Îi prea cu haine de firmă unul și cu haine învechite altul. Îi cu prea multă cozonacul unul și n-are bucata de pâine altul. Câteodată discrepanțele din adunare sunt mai mari sau la fel ca și în societate. Și nu-i bine, darea și primirea, au de-a face darea și primirea. La noi, deși o adunare smerită, eu când am auzit cu niște surori, au venit la binecuvântare, una și-a cumpărat o roche, doar auzi, că auzi fără să vrei, na. Și-a cumpărat o roche. Dacă în a doua a cumpărat o roche la fel, ea s-a dus și-a schimbat-o, ca să n-aibă nimeni ca mine. În vremea aceea, o altă soră venită dintr-o familie năcăjită la noi în sat, i-am făcut un pic de casă, am primit-o, cineva spune, măi, știi că Maricica trebuie să nască și are nevoie de cezariană și n-are bani și-o trimis-o casă? Era marți după amiază. Am luat păstorul din adunare, celălalt frate, și ne-am dus, am vorbit, Maricica, ce faci? Am fost, nu pot să nasc normal, n-am bani de cezariană, m-o trimis acasă. Cum așa, măi, fată? Păi, uite, frate, Dragoș, cum auzi? Măi, Maricica, tu ai mâncat ceva azi? Nu, dar am fost duminică seara la familia Zagan și am mâncat acolo. Și acum eram marți după amiază. N-am mai putut să stau. M-am dus și am dat telefon la vreo două surori de astea care schimbă rochile. Băi, fetelor, băi, voi o să veniți la binecuvântare împreună cu sora asta, că o să veniți tăte. Voi nu mai puteți de garderobe și nu știți ce haine să mai cumpărați și asta nu am mâncat de două zile, măi, nu mă temesc de Dumnezeu, măi. Și apoi, drept că ele nu știu, s-au organizat, au făcut mâncare, au dat bani, au venit cu copii odată la binecuvântare, dar în armată e cam asta, darea și primirea. Nu unul să aibă prea mult
și altul să aibă prea puțin. Și aici trebuie să fim foarte atenți. Cu oamenii ăștia vom sta în cer împreună. Cu ăștia cântăm în grup, cu ăștia stăm pe băncile corului, cu ăștia slujim. Unul nu mai poate de bine și altul nu mai poate de rău. Și nu-i corect. În trupul lui Hristos nu trebuie să fie așa în biserică. Și armata mai e caracterizată de ceva. De o unitate, de un mers cadențat. În mica 5 spune, acum strângeți rândurile în cetate. Sunt două extreme. Unii rămân în urmă și nu-i bun. Proverbii 25:18. Pe Amalec să-l privești ca vrășmaș. Că știi că atunci când îi duceai din Egipt în Canaan, el s-a aruncat asupra cozi obosite și vă omora. În mersul ăsta unii obosesc. Obosesc în pocăință și rămân în urmă. Cu ăștia luptă un fel de duhuri, duhuri lui Amalec. Îi ia pe ăștia răzleți, pe ăștia care nu stau în turmă, pe ăștia care se despart, ăștia s-o pradă ușoară pentru diavolul. Dar noi trebuie să avem legătură. Apoi mai există o extremă, unii care merg înainte. A doua Ioan, versetul 9, spune, cei care o iau înainte, nu-s din Dumnezeu, fraților. Odată eram într-o adunare mare, și nu vă spun unde, că e comunitatea de Arad. Și eram la rugăciune și un frate se așează pe genunchi, ridică mâinile în sus și strigă cam de 10 ori. Mărire, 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 mărire! Mă, și eu sunt pocăit de 56 de ani. Dar n-am așa râvnă. Mă gândeam, mă, cât de râvnitor. Dar el continuă așa. Și atunci mi-am adus aminte de o predică la unui frate, cum spunea un bătrân la noi, când un om vrea să se pocăiască, diavolul stă înaintea lui și tot îl împinge înapoi. Nu, nu-i bună pocăința, stă acolo, stă în lume, stă așa. Dacă totuși îl scapă și se pocăiește, trece în spatele lui și îl împinge înainte. Ca tine nu-i nimeni, ăștia nu-s pocăi. Uite, tu e... Și mă duc și îi spun la păstor, uite frate ce mi-am adus aminte. Dar păstorul îmi spune la ureche, te rog frumos, spune la omul ăsta. Că e din familie de pocăiți, dintr-o familie foarte bună, a fost bătăușul orașului, acum s-o pocăire chem și toți nu mai suntem pocăiți, el chem mai pocăiți. Că voi faceți așa, voi păstorii, voi comitetul, vă arăt eu pocăință. Frații mei, cu ăștia luptă alte duhuri. Sirienii când au plecat război, au spus, nu luptați nici cu mare, nici cu mic, numai cu căpetenia. Ăia care o iau preînainte, prin sfințenia lor, o sfințenie închipuită, și desconsideră adunarea Domnului, ăștia s-a atacat de niște duhuri, ăia care obosesc și rămân în urmă, nu rugăciune, nu stăruință, nu repetiție, nu adunare, pe ăștia îi atacă alte. De aceea a strigat Duhul Sfânt în mica, strânge rândul în cetate. Eu aș dori ca adunarea asta din Deva să meargă împreună toată. Amin? Amin. Doamne ajută-ne la aceasta! Amin. Hai să mai vorbesc de o legătură scurt câteva minute. Biserica lui Dumnezeu e comparată cu o casă, da? Evrei 3:6. Și casa lui Dumnezeu suntem noi. 1 Petru 2:5. Și noi, ca niște pietre vii, suntem chemați să fim o casă duhovnicească. Noi suntem o casă, dar eu sunt o piatră din casă. Și aici se aplică legătura din Coloseni 3:14. Dar mai presus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragostea, care este legătura desăvârșirii. Știi cum se zidește casa? Eu am făcut-o cu mâna mea, că am fost băiat sărac și eu am zidit-o. Eu cu nevasta. Ei bine, pui cărămida, dar eu aveam și niște beceauri rele și beceauri strâmbe și apoi vine zidarul, cărămida mai are câte un corn, câte un colț care nu-i bună. Și vine zidarul și o taie, așa, îi dă până o fețuiește. Și apoi o pune în zid. Și apoi e altă cărămidă care și ea are colță și la aia îi dă. S-a propune lângă zid. Eu am așa ceva împotriva fratului Cornel. Și Cornel are și el împotriva mea. Dar noi amândoi suntem pocăiți. Și ne pune Domnul alături. Vine marele zidar și îmi dă mie așa. Îmi dă și pune polizor. Acum ai pânză de flex de aia. Și mă cioplește, mă face drept. Pune asta și la Cornel. Și ne pune să stăm împreună așa. Și după ce ne-o fețuit marele zidar bine, ne pune împreună. Și nu că nu ne lipim, că după ce pui cărămina, îi mai dai și lateral așa câte una. Stai lângă fratele tău. Și apoi stăm că n-avem ce face, că dacă nu ne lipim bine, iară ne cioplește. Și după ce ne-am lipit bine, spune mortarul.
legătura dragostei, să ne-o dea Domnul și nouă, amin? Și în Efeseni 4:3 spune, și căutați să păstrați unirea Duhului prin legătura păcii. Să ne-o dea Domnul și asta. Fraților, eu am vorbit așa tare telegrafic, nu știu cât am fost înțeles. Legătura frățească e o funie cu mai multe șuviți. Legătura Duhului, legătura dragostei, legătura păcii, legătura ajutorării. Când una din legăturile astea se rupe, slăbește funia. Eu aș dori ca Domnul pe voi să vă păstreze în legătura frățească, amin? Și nu mai vorbim din Evrei 13, stăruința în dragostea frățească. Dar îi necesară, îi trebuincioasă, îi un îndemn care l-am primit de la Domnul pentru voi și vă rog, țineți cont de legătura frățească și stăruiți în ea, amin?